Salutare! Suntem pe Petricica și azi o să urcăm până sus la releu și la Chiria Călugărului, o stâncă din Gresie de Cliva. Haideți cu mine! La o altitudine de 528 de metri, pe vârful Petricica, o prelungire sud-estică a munților Stânișoare. Și de aici se observă foarte frumos orașul. Spre nord-vest se văd munții Goșmanu, mai în zare muntele Ceahlău, râul Bistrița cu lacul și foarte fain orașul, care s-a dezvoltat treptat, începând de la sfârșitul secolului al XV-lea, în perioada lui Ștefan cel Mare, domnească, care era mai spre poalele costei, extinzându-se treptat spre Bistrița, râul Bistrița. Cartierele care se văd aici în jur sunt mai recente, în perioada comunistă, sunt cartiere de blocuri. Zona de case se află mai spre muntele Cozda. Atât muntele Petricica cât și muntele Cozda sunt prelungiri ale munților Stânișoare, care se extind încolo spre Bicaj.